Astăzi vom explora contribuțiile fundamentale ale lui Bachelier la domeniul economiei, concentrându-ne pe teza sa de doctorat din 1900, intitulată Teoria speculației. Această teorie a marcat un punct de cotitură semnificativ în istoria economiei financiare. Lui Bachelier a introdus concepte revoluționare care au pus bazele teoriei piețelor eficiente și a mișcării random-walk a prețurilor, influențând profund domeniul finanțelor moderne. Haideți mai întâi să vedem cum se prezintă astăzi piețele și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 7 mai 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastrul este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Acum, în mai, Republica Cehă, Azerbaijan și Argentina și-au redus ratele de politică monetară. Sentimentul pieței este 56% bearish. Piața financiară în SUA, raportată la media pe 200 de zile, este poziționată deasupra mediei 66,1% și sub medie în proporție de 33,9%. Așa se prezintă calendarul economic până acum în această săptămână. Nu sunt multe evenimente importante. Vedem aici toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele FTSE VIX a revenit în canalul de volatilitate redusă aproape de valoarea 13. Indexul Fear and Greed este la 41, o valoare ce indică frică în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au avut niște zile de creștere în care chiar au deschis cu gap ascendent, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România, care este în apropierea maximului istoric. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod? Louis Bachelier, considerat unul dintre părinții fondatori ai matematicii financiare, a pus bazele teoriei piețelor eficiente cu mult timp înainte ca aceasta să fie formalizată. Teza sa revoluționară a introdus mai multe concepte esențiale, cum ar fi mișcarea browniană ca model pentru prețurile acțiunilor. Bachelier a observat similitudini uimitoare între mișcarea haotică a particulelor suspendate în lichide, cunoscută sub numele de mișcarea browniană, și fluctuațiile prețurilor acțiunilor. El a propus ca mișcarea browniană să fie un model adecvat pentru a descrie comportamentul aleatoriu al piețelor financiare. Bachelier a susținut că prețurile acțiunilor reflectă deja toate informațiile disponibile publicului. Această idee, cunoscută acum ca ipoteza piețelor eficiente, sugerează că investitorii nu pot obține profituri pe termen lung prin simpla analiză a datelor istorice ale prețurilor. Louis Bachelier a demonstrat că sub anumite condiții, variațiile prețurilor acțiunilor pot fi modelate printr-o distribuție normală. Această descoperire a pus bazele pentru dezvoltarea ulterioară a modelelor de prețuire a opțiunilor și a altor instrumente financiare derivate. Teoria speculației a contribuit la dezvoltarea modelelor de prețuire a activelor, cum ar fi modelul Black-Scholes-Merton, care sunt utilizate pentru a evalua opțiuni, acțiuni și alte instrumente financiare. Teoria speculației a facilitat dezvoltarea strategiilor de gestionare a riscurilor, permițând investitorilor să cuantifice și să gestioneze riscul portofoliului lor.
De asemenea, teoria speculației a pus sub semnul întrebării eficacitatea analizei tehnice care se bazează pe modelele grafice ale prețurilor anterioare pentru a prezice mișcările viitoare ale pieței. Teoria se bazează pe anumite ipoteze simplificate, cum ar fi distribuția normală a prețurilor și lipsa de fricțiuni pe piață, care pot să nu se aplice mereu în realitate. Teoria nu ia în considerare factorii psihologici și comportamentali care pot influența deciziile investitorilor și pot duce la abateri de la raționalitate. Teoria speculației a lui Bachelier a revoluționat domeniul economiei financiare, punând bazele pentru multe dintre conceptele fundamentale ale finanțelor moderne. Deși teoria are anumite limitări, ea rămâne o contribuție semnificativă la înțelegerea comportamentului piețelor financiare și a rolului speculației în economie. Deși teza lui Bachelier a fost inițial ignorată de mulți economiști din acea vreme, ideile sale inovatoare au câștigat recunoaștere semnificativă în deceniile următoare. Astăzi, el este considerat un pionier al finanțelor moderne, iar contribuțiile sale au avut un impact profund asupra teoriilor economice și practicilor de piață actuale. Teoria mișcării browniene a prețurilor a inspirat dezvoltarea modelelor stocastice sofisticate pentru a analiza riscul și volatilitatea pieței. Ipoteza pieței eficiente a pus bazele teoriei portofoliului modern și a strategiilor de investiții pasive. Distribuția normală a prețurilor a devenit o presupunere fundamentală în multe modele de evaluare a activelor și de gestionare a riscurilor. Louis Bachelier a fost un vizionar care a schimbat fundamental modul în care înțelegem piețele financiare. Teoria sa inovatoare a pus bazele pentru multe dintre conceptele fundamentale ale finanțelor moderne, având o influență de neegalată asupra economiei și investițiilor. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectele. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți pentru a înțelege mai bine domeniul economic. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă apreciați munca mea și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. Toate materialele de pe acest canal au capitole și puteți sări peste analiza pieței dacă nu mai este de actualitate. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre teoria piețelor eficiente.